Salutare și bine am găsit, după cum vedeți, filmez iar. Vedeți, nu mai am lumini de alea și voi spune ce fac când nu vei filma acum. Survival Peaceful. De prost eu ce-am fost. Mi-am șters tot din jocul ăsta. Că nu mai aveam eu memorie, am încercat să filmez partea a treia. Nu, hai mă să șterg câteva chestii. De prost ce-am fost, am șters și memoria din jocurile astea. Și de vedeți, mi-am vechi. Și după unde mamă, deci serverele le-am pus acum. Rest, măcar e de bine cam. Hai să la capăt. Rapid. Să nici să se știe. Ok, da. What mal, dude. Nu-mi place asta. Eu v-am spus de la început. Ia. Lăsați-mi în comentarii dacă vrei să filmăm. Și alte comentarii m-am căsăturat de ale le primesc zi. Mă las ușoare comentarii care le primesc zilnic. Da. Zilnic. Deci chiar nu știu, Minecraft-ul se leguiește numai că acum că am început de la început și nu avem pat. Să știu, dăm-le în afiera tusii. Oi, tu ce? E bine pe lume. Că de lemn le Îmi pare rău pentru tine, micuțo, ești prea frumoasă. Îmi pare rău pentru tine, micuțo, puiuță. Neto. Oi, voi vedeți? Oi. Uite, hai. Nu o să vă urmăr pe toate că sunt spre trecută. Și îmi trebuie doar încă una. Îmi pare pentru tine, trebuie să sacrifici pentru tribul tău. Dacă nu vrei să pățească și celelalte, să nu pățească doar ele. Ok. Nu mai vreau. Câte sunt. Ce nevoie
aproape de ăla. Aici, da. Eu zice cum naibii. Niște sticuri. Fac. Pătuți. Deci se dăm doar drămat. Wow. Ok. Am văzut direcția acolo. Parte. Eu zic că încă n-am avea timp. Că încă ok. Putem să facem din nou faimoasă ca vreau șunculița ta. O băbeată. Deja cred. Holy fuck. Nu doar cărnie. N-ai bine norocit. În momentul ăsta mai putem să ne facem doar buți. Bun ceva. Eu, îmi țineți minte data trecută că încercam să omor un iepuraș în partea a doua. La un moment dat am reușit să-l omor, dar doar carne. Dar era... Doamne, vă facem... Mică. Știți ce? Avem... Oh, scuze, uite, nu vreau să lovesc, scuze. Să ne facem... S-a lăguit foarte mult în episodul ăsta. Gata, da. Hai să ne facem și un chest. Pac. Ok, în episodul ăsta v-am zis lăguială prea multă. Două chiar. Acum am dus două. Cu astea
să mai punem două. Episodul ăsta, deci n-am mai avut ce să vă prezint. Știți că găsisem atunci o bucată de bucata de lemce, bucata de fier.